numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Zica Domnul, oricine voiește să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mine. Căci cine va voi să-și scape sufletul său, îl pierde. Iar cine va pierde sufletul său pentru mine și pentru Evanghelie, acela îl va mântui. Căci ce-i folosește omului să câștige lumea întreagă dacă își pierde sufletul? Sau ce ar putea să dea omul în schimb pentru sufletul său? Căci de cel ce se va rușina de mine și de cuvintele mele, neamul acesta desfrânat și păcătos, și Fiul omului se va rușina de el când va veni cu slava Tatălui Său cu Sfinții Îngeri. Și le zicea lor, adevărat gresc vouă, că sunt unii din cei ce stau aici care nu vor gusta moartea până ce vor vedea împărăția lui Dumnezeu venind într-o putere. Iată, dragii mei, că am ajuns la jumătatea postului și Biserica a rânduit ca în această duminică să fie prăznuită Sfânta Cruce. Trebuie să ne aducem aminte de Sfânta Cruce, pentru că doar prin ea ne mântuim. Crucea, prin răstignirea Mântuitorului nostru Iisus Hristos pe ea, a devenit altar de jertfă. Crucea înseamnă jertfă, iar jertfa înseamnă renunțare. Hristos a renunțat la dumnezeire, adică s-a făcut om, a venit în lume, s-a născut din Fecioara Maria, a pătimit, a murit, pentru că a fost răstignit și a înviat din morți. Iată, Hristos de bună voie s-a jertfit. Nu a fost forțat de nimeni. Asta înseamnă jertfă. De ce? Pentru că odată cu căderea în păcat, iată, a intrat și moartea în lume. Omul trăiește câți ani îi dă Dumnezeu. Dar în momentul în care sufletul se desparte de trup, trupul se duce înapoi în țărâna din care a fost luat, iar sufletul se întoarce înapoi la Dumnezeu, de unde ființă și-a luat. De ce? Pentru că sufletul este partea eternă din om. Și a fost creat de Dumnezeu pentru eternitate, pentru veșnicie, pentru a trăi veșnic alături de Dumnezeu. Ați lua crucea și a-L urma pe Hristos. Ce înseamnă aceste cuvinte ale Evangheliei de astăzi? Înseamnă a-ți lua crucea și a-L imita pe Hristos, a fi asemenea Lui, a merge pe urmele Lui. Înseamnă ca El să fie un exemplu. Dar rețineți un lucru din Evanghelia de astăzi. Verbul a vrea. Oricine voiește, oricine vrea să vină după mine. Nu e obligatoriu. Dumnezeu nu te obligă. Hristos nu stă să te oblige și să spună, ești obligat să vii după mine. Nu. Ci numai dacă tu vrei cel ce vrea, tu poți să stai și indiferent. Ca mulți alții care stau indiferent și nu urmează pe Hristos. N-au nevoie de Hristos, n-au nevoie de sfinți. Lepădarea de sine înseamnă, în primul și primul rând, lepădarea iubirii de sine. Adică
egoismul, egocentrismul și egolatria. Sunt trei lucruri, toate încep cu ego. Ce înseamnă ego? Ego este un cuvânt grecesc care se referă la mine, persoana mea însuși. Eu, ego. Și vorbim de egoism. A fi egoist înseamnă a trăi numai și numai pentru tine. A trăi doar pentru tine și nimic mai mult. Egocentrismul înseamnă conștiința păcătoasă de a te crede pe tine centrul universului. Sau cum mai spuneau prin bătrâni, buricul pământului. Și am auzit acest lucru și la cei din America de Sud, Lomberico del Mondo. Și ei au aceeași idee. Când tu te crezi centrul universului și fără tine nimic nu se poate face. Să crezi că totul se învârte în jurul tău, să crezi că ție ți se datorează totul, să crezi că fără tine nu s-ar fi făcut nimic, că toți îți sunt datori ție, dar tu n-ai nicio datorie față de ei. Cât privește egolatria, odată ce ai ajuns să te crezi buricul pământului sau centrul universului, nu ești departe de paranoia. Înseamnă a-ți crea propriul tău cult, propria ta personalitate și nu a face nimic altceva decât tu vrei să fii slăbit, să fii lăudat, să fii pus pe piedestal, că tu ești cel mai dintre toți. Iată, vorbim de jertfă. O astfel de persoană nu are cum să se lepede de sine și să urmeze pe Hristos. De ce? Deoarece orice facere de bine este o jertfă atâta timp cât jertfa respectivă pentru care tu ai muncit, tu ai lucrat, o oferi altuia fără a cere nimic în schimb. Asta este jertfă. Nu îți întind o mână de ajutor și după aceea las că-ți iau cu două înapoi. Sau, uite, te ajut eu de data asta, dar după aia când te prind la înghesuială, am eu grijă să jupoi de pe tine mai mult decât făcea. Nu. Hristos vrea să primim dragostea adevărată. Dragostea aceasta a adevărului care ne aduce mântuirea. De aceea, în epistola a doua către Tesaloniceni, capitolul 2, 10, spune atât de frumos: fiindcă n-am primit pe Dumnezeu, pentru că n-am primit această dragoste adevărată, Dumnezeu ne trimite o lucrare de rătăcire ca să credem o minciună. Toți cei ce n-au crezut adevărul, ci au găsit plăcere în nelegiuire, să fie osândiți. Iată, dragii mei, cei care calcă adevărul în picioare sunt osândiți de Dumnezeu. De aceea, un lucru să nu uitați niciodată. Dumnezeu niciodată nu rămâne dator. Mai devreme sau mai târziu, Dumnezeu răsplătește fiecăruia pentru faptele pe care le-a săvârșit. Pentru orice cuvânt aruncat,
pentru orice faptă făcută, pentru orice denigrare, pentru orice ai făcut, la un moment dat, Dumnezeu îți răsplătește. De aceea, El va fi alături de cel care face bine, cel care iubește, cel care iartă, cel care caută calea către Dumnezeu, dar este și alături de cel care încalcă calea lui Dumnezeu și îi dă câte o palmă, îi dă câte o atenție ca să-și aducă aminte cine este Dumnezeu și faptul că Dumnezeu fără noi este Dumnezeu, iar noi fără Dumnezeu suntem nimeni. De aceea, dragii mei, crucea, devenind altar de jertfă, este armă împotriva diavolului. Este semnul distinctiv al nostru, al creștinilor. De aceea, iată, vedem în cimitirele strămoșilor noștri, bunicilor, părinților, la mormântul fiecăruia se așează o cruce, ca să știe lumea că acolo zace trupul sau acolo a fost îngropat un creștin, nu un păgân, un creștin. Acolo află odihna de veci creștinul respectiv care a fost. De aceea, dragii mei, viața are urcușuri și coborâșuri. Viața mereu ne rezervă surprize. Sunt valurile vieții. Dar trebuie să ne ducem crucea. Crucea este viața pe care Hristos ne-a dat. Dar nu deznădăjduiți, pentru că oricât de grea vi s-ar părea crucea vieții, Hristos este alături de fiecare dintre noi să ducem crucea vieții până la bun sfârșit. Și acum și în veci. Amin. Dumnezeu să ne ajute. Înainte de a slujba de parastas, după care vă invităm în sala socială, pentru că doamna Ana a pregătit ceva de mâncare în memoria mamei dumnei, care săptămâna trecută a plecat dintre noi. Este durere mare când pleacă cineva drag, dar să facem asta este viața. Venim pe rând, plecăm pe sărite, nu știm niciunul dintre noi când ne este sfârșitul. De aceea trebuie să fim întotdeauna pregătiți. Exact cum spune și la Sfânta Scriptură. Privegheați și vă rugați că nu știți când vine ceasul. Dumnezeu să ne ajute.